Dan Doroftei. Că tot vorbeam de America. Dan Doroftei este directorul executiv al Centrului Medical Enayati. Mereu am dificultăți. Oraș medical. Poftim? Oraș medical, așa. Orașul fericirii, singurul oraș medical din lume. Din România. Uite, vezi, deja te-am dus în altă zonă. Și pentru că vorbeam de faptul că nu trebuie să-ți fie rușine să o iei de la zero și pentru că vreau să le spunem telespectatorilor sau celor care se află astăzi în mediul virtual alături de noi, că tu ai făcut o schimbare la un moment dat, ai câștigat la loteria vizelor, ai plecat în Statele Unite ale Americii, deși terminase o formă de învățământ superioară în România, ești economist. Și mai mult decât atât, nu ți-a fost frică să o iei de la început. Te-ai întors în țară și lucrezi ești director executiv al acestui centru medical Enayati și faceți performanță cu toții cei din echipa de acolo, de la Enayati, dar un mare suflu și un impact îl ai și tu pentru că vii cu o altfel de viziune, pentru că tu practic ai implementat alături de domnul Varga, bineînțeles, conceptul acesta de a schimba mentalitatea, de a implementa inclusiv în sistemul medical, care știm cu toții că a fost extrem de mult afectat acum în pandemie. Ce te-a motivat să te întorci înapoi? Ce ai învățat în Statele Unite ale Americii? Ce munci a trebuit să faci tu acolo până ai ajuns la nivelul la care ți-ai dorit? Și ce faci acum în România? Acum, practic, modelul de succes pe care l-ai văzut, l-ai învățat în Statele Unite ale Americii, îl transbordezi aici în țară. Bună ziua, înainte de toate mulțumesc mult pentru invitație. E greu să urmezi după alocuțiunile antevorbitorilor și sincer aveam câteva puncte pe o bucățică de hârtie, toate au cam zburat pentru că au fost atinse. Ce-mi rămâne e să vin cu niște exemple foarte concrete la ce s-a adresat anterior și pur și simplu lucruri pe care le-am întâlnit acolo în experiența mea sau aici. Înainte de toate vorbeam un pic, vreau să facem o clarificare. Educați pentru viață nu înseamnă școala vieții, pe care o știm noi și care se învață la alt nivel. Cumva cred că la noi educația a devenit un checkmark. Du-te și ia-ți bacul și vedem pe urmă ce facem. Du-te și fă facultatea și vedem pe urmă ce faceți. Un exemplu, l-am găsit, lucram în consultanță în state și l-am găsit pe șeful meu lucrând intens la o prezentare. M-am dus să-l întreb dacă îl pot ajuta cu ceva, am crezut că este pentru un client. Și îmi zice, nu mă poți ajuta, că am o prezentare la școala copiilor mei, avea 2 gemeni de 13 ani, trebuie să le spun ce fac eu. Nu am întâlnit acest concept în țară. Părinți, veniți, prezentați ce faceți voi. Cum arată o zi de muncă la voi, ce faceți voi. Omul ăla a spus, stau în fața calculatorului 16 ore pe zi, învăț clienții XYZ, le prezint concepte și așa mai departe. Deci un lucru minor care se poate face apropo de implicarea părinților. Apoi trebuie să luăm în considerare, am avut norocul să fac școală și în state și aici. Un lucru, la noi se merge pe uniformizare, da? Toată lumea, apropo, mă gândeam cât de fericiți sunt părinții de acum care au dat copiii de clasa a doua la robotică și informatică, că stau copiii în fața calculatorului, nu mai trebuie să îi împingă mai mult decât trebuie. De ce? De ce toată lumea trebuie să facă IT? Pentru că, apropo, vecinul face și așa mai departe. Cumva a ajuta copilul să își exploreze toate ariile. Și o să discutăm un pic despre procesul de recrutare la noi al personalului medical. Noi, de exemplu, am pus foarte mult accent nu pe modul că știe o asistentă că știe să facă o injecție, să administreze un plan de medicație, ci pe empatie. Pe empatie, pe răbdare, pe relaționare. Sentiment care lipsește în România. Exact. Și domnul Enayati are o vorbă în acest sens. Un pacient nu poate să evalueze corectitudinea actului medical în sine. Că mi-ai pus diagnosticul bun sau rău, că el cum evaluează și ce simte el este experiența, este ce a simțit, cum a fost tratat. Dacă am avut un caz relativ de curând în care o pacientă nu a fost mulțumită de modul în care
medicul i-a spus, știam asta, dar faptul că m-a trimis direct la psihiatru nu mi-a convenit. Deci sunt multe lucruri care pot fi învățate, sunt gratuit în școală, adică nu trebuie mare, dar a învăța pentru viață în momentul în care totul este un checkmark, învață pentru bac, învață pentru admitere, învață pentru licență, pierzi din vedere focusul pe termen lung. Am avut norocul în state, de exemplu, am terminat un MBA la o universitate privată acolo și, apropo, faptul că economia este self-regulating acolo ajută foarte mult, pentru că școala superioară, cursurile universitare și postuniversitare sunt foarte scumpe. Foarte scumpe. Deci nu și le permite oricine și atunci nivelul este ridicat. Atât. Și atunci lumea se uită direct din servă la vocațional. Mamă, tată, nu am bani să te țin în universitate. Ia și învață o meserie și dacă îți faci bani din meseria aia, poți să contribui și tu în școală. Apropo de asta, deci, nu sunt un avocat al scumpirii cursurilor. Ceea ce îmi spui tu este faptul că am putea să deducem următoarea idee, că având în vedere cât de ieftin este sistemul de educație, ieftin în sensul că este accesibil, nu că este în sens peiorativ, că este atât de accesibil și că toată lumea poate să facă o facultate, din start tinerii să înțelegem că se orientează către o facultate ignorând cu desăvârșire învățământul vocațional. Categoric diluează. Încă o dată, nu sunt neapărat avocatul scumpirii artificiale a cursurilor superioare. Sper să n-ajungem în 20 de ani să zic că ăla a venit ideea. Dar am putea să luăm în considerare alte criterii, nu neapărat o cotizația financiară, ci faptul că, nu știu, se pun alte grile sau alte metode de punctaj. Absolut. Și așa se ajunge și să se facă performanță în momentul în care ai muncit din greu, financiar sau ca și admitere, ai muncit din greu să ajungi acolo, altfel privești, apropo de perspectiva muncii, altfel muncești. De exemplu, acolo, eu am ajuns în stat în 2005, foarte bine, cu o diplomă de economist și am sunat la Universitatea de Stat din Cleveland, Ohio, unde locuiam și zic, domnule, vreau și eu să-mi echivalați diploma. La care oamenii ăia s-au uitat foarte mirați la mine și au spus, ce să-ți echivalăm de ea? Ești economist, e ok. În schimb, dacă găsești angajatori care să pună preț pe diploma ta. Și așa am zis, neapărat, oricum aveam în planul de carieră undeva cândva să fac un MBA, am zis, domnule, trebuie să-l fac pentru că altfel, cumva, angajatorii neștiind care este Universitatea Ovidius din Constanța, nu aveau foarte multă încredere. În schimb, acolo, încă din momentul admiterii, am fost ghidat de un comitet de colegii din anul 2 care funcționau ca advisori, către un career fair. Și zic, ce e la career fair? Mergi la centru de carieră și îți explică ei despre ce este vorba. Consilier în carieră? Da. Deci eu veneam cu oareșcare experiență, aveam deja 28 de ani, pusesem un middle manager în România cu câteva sute de oameni în subordine, dar am mers la centru de carieră și au zis, care este povestea ta? Poftim, păi am CV-ul, am de toate. Nu, care este povestea ta? Știi să-ți spui povestea. Adică niște lucruri pe care le-am învățat la vârsta aceea, cu oareșcare experiență de care nu auzisem în România. Deci oamenii aceia, încă o dată, asta era menirea lor. Mergi la career fair pentru ce? Pentru internship, partea practică. Între anul 1 și 2, dacă tu când vrei ca student, între anul 1 și 2, neapărat să lucrezi. Dacă ești din MBA și n-ai lucrat, nu vii cu o experiență practică. Deci iată că accentul tot pe educație practică pică, indiferent de forma de învățământ. Absolut. Iar practica, comparând-o, am avut norocul să urmez sistemul de învățământ și pre- și post-revoluție, comparând cu practica, mai ales în științe economice, când te duci, du-te să-ți dea actele, faci contabilitate, dacă o faci, dacă nu o faci, dacă nu, du-te și adu-mi 2 cafele. Să nu ne înțelegem greșit, și acolo sunt interni care cafele, fără nicio discuție. În schimb, pentru mine și ulterior pentru cariera mea, faptul că am avut ocazia să lucrez pentru un mare producător, un Fortune 500 company, la un proiect absolut meaningful, efectiv, după 4 ani sau 5 ani de când le-am propus ce le-am propus, de când le-am prezentat eu pur și simplu soluțiile pe care le-am găsit eu ca și student. Faptul că a fost pus în practică
și o clădire iconică din Winston-Salem, North Carolina, a fost transformată într-un hotel din clădire de birouri, wow, a însemnat foarte mult pentru mine și pentru încrederea mea profesională ulterior. Colegi de-ai mei au prezentat planul de investiții al companiei care avea o cifră de afaceri de câteva miliarde anual. Și iarăși, bucăți din acele recomandări au fost folosite. Deci oamenii aceia te pregătesc, în cele 2 luni de zile de vară te pregătesc și vin în sprijinul tău, dar și folosesc ceea ce le prezinți tu.